Așa, deci, salutare și bine v-am regăsit la un nou episod pe acest canal. Suntem alături de Matia. Înainte să începem episodul, nu uitați să vă abonați, să vă uiți butonul de like. Și hai să începem cu episodul. Așa, deci dacă vă întrebați de ce râdeam, mai întâi, ca să înțelegi mai bine, vă uiți butonul de like, abonați-vă toate cele. Deci, asta cred că e a cincea încercare. Da, a cincea oară când încerci. Așa, deci să vă zic mai pe scurt. Vreau să fac o casă sub apă. Și ideea mea, una bună. Plac mă pat. O rămas. Sper că nu o să se distrugă alea. Trebuie să facem așa. Că baza de aici va fi în jos, gen. Da, o să-mi trebuiască mulți ani, deci despre vin și pe altea bună. De ce stătea blocul ăla acolo? Nu știu. Ce-a urât. Ah. Eu să bag cu un pickaxe, bag cu altul, deci mai întâi trebuie să văd dacă mă duc bine cum mă duc, pentru că baza trebuie să apa e încolo. Da. Deci eu va trebui să virez cumva. Să virez. Hai că e bine, eu virez. Bă, Matia, eu virez, ai mai auzit de asta? Am auzit. Pe bune. Cine a creat sandul? Habar n-am. Nu putea ca... Nu. Nu știu tu. Nu, cine a creat... Nu, cine a creat sandul în Minecraft? Noci. Nu creat. Cine? Noci. Mai e în viață? Nu știu, nu cred. Are vreun frate? Are vreun frate? Herobrine. Și mai e în viață? Nu. Ce ori din partea lui? Deci voi vrea să fac așa până ajung la apă. Să văd apa. Apa mării. Pentru că după aia voi face cumva greu. Mamă, îmi vine să cânt ceva. Intră în apa mării și nu te teme că... Așa. Intră în apa mării și teme-te că nu sunt desănați. Logica lui Matia. Mă scufund în apă. N-ai mers bine. Mă scufund. Deci eu să înțeleg că tu trebuie să sapi până Stai, bă, că lasă, că eu sunt prea deștept pentru jocul ăsta. Ce știi? Va. One eternity later. Oh, dream! Wow! Mamă, dream de buget. Iar eu înseamnă că trebuie să mă duc. Hai să facem frumos așa cu lemn. Wow, ăsta e lemn. Foarte. Bă, deci ăsta e cel mai șmecher lemn care l-am văzut. Știu. Nu-i așa? Da. Da, gen, eu n-am văzut lemn mai șmecher. Casa asta e la 2,5 lei care o avem. Noi momentan. Da, o să stric 70 de lopăți dacă mă întrebați. De ce sandul trebuie să cadă? Pentru că e nisip și asta e gravitația. Ce ură de ce? Ce ură din partea gravitației. Dacă nu era gravitația acum, cine știe ce se întâmpla? Păi stăteam jos. Culcați. Puteam. Eram Big Boss. Big Boss, da. Nu mai trebuia să mai mergi la școală cu autobuzul, mergeai, pluteai. Direct pluteai. Ce se întâmplă în față? Yay! Am geamul la mine, trebuie să mă rapid să iau niște geamuri. Ai 40 cent. Nu mai ai 40. Wow! Gaură.
Boat. Am fost sas. Și... o barcă. Bărcuța. O, ce gara am în tau. De gaura nu Bă, da. Mai să nu mai vorbesc. English. Trebuie să dai torțele jos. Da, i-a aruncat niște semințe bune. Foarte... Oh my... Ce big brain Călin. Hai, big brain-ul satului. Și am atât cum o să mai ieși, tân. Bă, dar ce... Bă, dacă de gras-i barca! Bă, dar ce gras-i barca asta, n-are loc! Mamă! Bă, dar de ce spargi cu... Doamne, n-am mai văzut copil ca ăsta. Nici eu. Și unde-i bă barca vieții să mor în ea? Nu mai Ce amuzant! Yay! Am uitat să râd. Și eu. Au! Oh. Și atenți că vrem cu spatele. Mamă, drift, ce driftul dăm, ești nebun. Mamă. Tokyo Drift. Direct. Tokyo Drift. Mamă, bă, ce vine să-mi încarc ăla. Pistolul să trag. Pistolul tău de buget. Eu și pistolul de buget. Bă, nu trage cu pistolul tău de buget. Bă, nu! Nu îndrăzni să tragi cu pistolul tău. Nu trag. Mă duc să trag în altă parte. O să nu se audă pe videoclip. Așa. Bă, busoa. Ia uite și pe... Mă zici, Doamnei? De ce mă zici, Doamnei? Nerușinatule. Am zis, Doamne, nu am zis că te zic, Doamne. Și cum mai ești de aici? L-am plecat. Ce frumoasă e viața! Ce, Doamne, ce logică frumoasă am. Bă, da, ce mă enervează apa asta. Chiar enervantă, mă, frate. Asta se ceartă cu o pisică. Ce frumoasă e viața. Până construiesc eu casa asta, mă apucat, nu? Și am dat să iau dioritul. Am decât 31 și aveam câte un stack. Ce amuzant. Știi, foarte amuzant, mai râd. Hai, râde câte simțoare, că atâta trebuie să mai râzi odată. Dar ce ai zis?
Hai, mai râde. Dar de ce? O să vezi tu de ce. Nu o să mai apară niciun videoclip? Nu. Dar de ce? O să-ți pară rău dacă mai râzi. De ce? A, că nu o să mă mai lași să mă ajut pe calculator. Nu. Da, de ce? Din multe chestii. Nu, sendul. Cum se ridică sendul la suprafață când normal sendul trebuie să cadă jos? Ce doamne! Ce frumos din partea ta jocul, Legend, știi? Ce s-a întâmplat? Cred că va fi cea mai grea construcție din toate visele. De ce am încercat eu să fac o casă ca asta, mi explici? Eu nu pot. Tu nu poți? Tu trebuie să te descurci singur. Eu n-am cu ce să te ajut. Păi am pus dioritul aici și... Gol. Bă, hai că ești maker și dioritul. Bă, dă puțin, bă, n-auzi. Mulțumesc. Am primit mesaj de acine. Ia, fiți atenți. Deci. Era să scriu. Da. Era să scriu. Nu înțelegeți? Așa, deci. Intrăm puțin pe... Nu. Ba da, Știe. Bă, Matia, ce doamne ai căutat pe telefonul meu? Deci fiți atenți ce-a căutat el. Ăsta, cine scoate sabia devine rege. Păi da, că e un joc și vreau să-l instalez. Nu vrei să-l instalezi pe calculatorul meu? Ba da, chiar vreau. Ba nu vrei. Ba da. Ba nu. Ba da. Ba nu. Ba da. Las că nu o să vrei tu. Ba să vreau. Stați puțin. Stai să uite la el. Hmm. Se joacă. Stai să văd și eu vizionările care nu le-am mai... Deci eu efectiv mereu, da mereu, mă uit la vizionări. Câte vizionări am? Deci nu pot să mă abțin, mereu mă uit la vizionări. Din oră în oră. Așa. Raduragen. Nu dați acolo.
Deci casa asta nu termină în episodul ăsta, în castigul Dana. Să imagine că e aproape imposibil să terminăm these episodes. Să mă ce... Da, știi să mă mai duc și încolo. Și deja avem 15 minute și am făcut un nimic. Că de asta. Doamne. Gata. Matia s-a enervat că nu las pe tabletă. Lejer așa. Păi ce tabletă să mă iau? Vreau pe calculator. În timp ce fac eu episod. Tu habar După episod vreau să instalăm jocul ăla, nu cu Rage, nu cu aia, ăla care l-ai ștergi tu. ăla care da. Porcăria de joc. Da, vreau să văd ce e cu el. Ai că vrei să vezi ce e cu jocul ăla la 2 lei. Da. Dar de unde știi tu că e porcarie în primul rând? Pentru că mi-am dat seama pe imagini și efectiv îți ia foc cafeneaua. De unde știi? Pentru că am văzut. Tot vreau să instalăm. Nu o să vrei. De ce? Pentru că nu vrei. E, uite că vreau. Uite că nu vrei. Uite că vreau. Ce do? Poți să mă mai disperi. De ce vreau ce să fac și îmi place? Ce fac Dar mie nu-mi place. Dar mie îmi place. Trebuie să-ți placă ție. Bă, dar nu mai fă! Da, de Bați ce? nisip! Se vede că ești o pisică care face mu. Adică sunt și o pisică, dar și un taur sau cum? Nu ești nimic. Oh, Dar tu ești ceva? Oh, da. ce? Hai să mai vorbim. Bă, apasa asta. Bă, what? Apa asta în loc. Deci mai să... Credeam că și apa aia o să stea în loc. Și mai avem și sus steluță de Marie. Asta ori, Mateo ori vrea să mă enerveze, ori vrea să-și ia băta. Alege. Niciuna. Atunci, băia cu minte. What? Eu mă escaladez pe munții Himalaya. Ce-o Dar nu vrei fi? să joci Stumble Guys? Mi-am zis de Stumble Guys. Vrei? Dacă la episodul ăsta strângem 3 like, nu glumea, că în episodul ăsta o să aibă 10 vizionări, joc Stumble Guys. Da, nu cu tine. Nu are foarte multe coroane, că e un cont nou. E de pe calculator de pe Steam. Și nu joc așa de bine. Dacă dă super slide, eu o să mă fric și o să dau live de pe meciul ăla. Dacă dă super slide, îmi dai mie, că-s bun. De pe calculator? Da, de pe calculator. De pe ce? De pe telefon? Bă, nu mai am zi... De ce doar 3 glass? Eu aveam mai mult glass. Mi-a dat țeapă jocul. Bă, nu pot să fac parcur. Nu știu, fac așa la întâmplare. Și pumnul meu când o să te lovească o să facă tot la întâmplare, să știi. Gata, tac. Adică Nu nu știu. tac, adică nu mai fac chestii de astea.
Dar poți să dansezi pe tarabană? Nu. De ce nu poți dansezi pe tarabană? Deci tu ori vrei să mă enervezi, ori... Din cauza ta am stricat toată construcția. Conductia? Ai stricat toată conductia? Tu ai stricat toată conducta. Foarte amuzant, am uitat să râd. Și eu. Eu cum stau în apă, gen... Matia! Bă, tu stai cu capul afară și... Matia! Ce? Gen, bă, dar tu ești, bă, gen... Ia, trebuie să vă mai bine. Ia stai să... Ce-am văzut? Ce ai văzut? Am să-ți arăt că nu e filmarea. Un pește de mare? Nu. E ceva sas. Uite la mine. Îmi fac o chestie sas, uite. Dar nu, Ajutor! dar nu vreau să fac nimic, pur și simplu o țineam așa. Pistoletul blindat-o. Vezi că aproape ăla videoclipul are jumătate de oră. Știa. Și de ce are jumătate de oră? N-are jumate de oră, are 21 de minute și eu știu la cât să mă opresc. Noapte. Mai ca cel mai lung videoclip al meu a fost de 30 de minute, știu cât durează. 30. Nu, durează 25. 25 o să închizi. Mai bine taci. Și visează. Ok. Așa am scăpat de o durere de cap. Am văzut să stau în pat, m-am plictisit. Da, asta se zice, stea în pac, s-a plictisit. Să-mi zici când termini. De ce? Ca să pot să văd ceva, ori vrei să jucăm Poppy Playtime sau să ne dăm jocul la cafe. Trebuie să, deci, s-ar putea să jucăm Poppy Playtime. CSGO. CSGO nu-mi trebuie mie, dar s-ar putea să postez Poppy Playtime. De ce nu-ți trebuie CSGO? Nu-mi trebuie joc pe eu episod, Poppy că eu Playtime. nu joc eu Poppy Playtime, că Joc eu eu. sunt profesionist. Băi, frate, deci, Matia, Matia, hai să recreăm faza. Matia, hai! Matia! Ce? Doamne, am cea mai... Gata. Râdi că Linde rupe. Eu o să râd, dar eu nu râd niciodată. Nu, doar așa o leacă pe episod. Da, trebuie să... Ți-ai văzut barca unde e? Da, nici nu vreau să știu. Am pus-o acolo din motive evidente, că mă enerva sau mă stresa mai mult. Da, mă duc. În pat. Da, asta se zice în pat. Să-mi zici că n-ai terminat, ok? Da, o să zic eu apoi mâine. Hai că-i zicem că n-am terminat dacă e. Iarăși mă bate nisipul. Bă, nu zic că era pena mea. Du-te și ia-o. Că-ți rup pena în bucăți să o fac ți-o. Oricum, tot e perna de la tine. Let's go! Bă, copilul ăsta doarme mai mult ca un dinozaur. Bă, oare dinozaurii cât dormeau? Ne știm dacă dormeau. Da, chiar, bă, da, pisicile... Tă-tă-tă! Și cam atât a fost cu episodul de azi. Ne revedem în următorul episod. Pa, pa!